aș vrea să vă spun tuturor ca harul lui Dumnezeu să stăpânească inimile noastre ale tuturor. Amin. Amin. Cititul Scripturilor este unul din cele mai importante lucruri ale vieții de creștin. Pentru noi, pentru toți, dar în mod special pentru cei care sunt investiți în lucrarea divină pentru Domnul și pentru al Său popor, trebuie neapărat să aibă îndeletnicirea aceasta de a studia Sfântul Cuvânt al lui Dumnezeu. Eu vreau să fiu cât se poate de scurt, deși că am multe de a spune, fiindcă vedeți cum e. La un copilaș din ăsta mic, îi pui în spate o straiță mică și nu încape prea mult în ea, că atâta poate duce. Dar la un om mai mărișor, îi pui mai mult. O la unul ca mine, înalt, așa, pui mai mult. Că atâta poate duce. Dar cel care organizează cât să pună în fiecare bagaj pentru fiecare, e Domnul. Amin. Glorie Lui. Amin. Acum am aflat eu că fratele propus azi pentru ordinare am mai avut întâlnire cu dânsul. Dar nu știu când. De un an, de doi, de câți ani? Nu știu să spun. Înseamnă că atunci eu l-am cunoscut, dar dânsul pe mine nu. Ei, prin harul Domnului Iisus Hristos, azi să ne cunoaștem mai bine. Și pentru dânsul, eu am în mintea mea să îi vorbesc despre un alt deservent cultiv, și anume de tata lui Ioan Botezătorul. Știți că îl chema Zaharia pe acest Ioan, pe acest tata lui Ioan. Îl chema Zaharia. Cine era Zaharia? Zaharia, ca și nevasta lui, erau din neamul lui Aron, dintre preoți. Cum erau ei? Neprihăniți. Amândoi erau neprihăniți. Amândoi împlineau toate poruncile și rânduielile Domnului. Ce ne spune aici? Aici ne spune că unul care vrea să slujească în templul Domnului, care e biserica Dumnezeului Celui Viu, trebuie neapărat să fie așa. Nu numai el, și nevasta. Amândoi erau neprihăniți și amândoi păzeau cu strictețe toate poruncile și orânduirile Domnului. Slăvit să fie Domnul! Ca să poți sluji în templul Dumnezeului Celui Viu,
trebuie neapărat și nevasta, ca și bărbatul, să fie neprihăniți și să păzească legea și orânduierile Domnului. Mărit să fie Domnul! În fine, era un defect familiar. Ca nume, ea era stearpă, Dumnezeu o făcuse stearpă. Adică nu era fertilă, nu putea prinde ca să aibă copil, că nu era fertilă. Astăzi, femeile devin nefertile după ce rămân în menopauz, 40, 42 sau așa când vrea Dumnezeu la fiecare. Dar asta de tânără așa a fost. Ce credeți? Pentru ei era ca un blestem. A nu avea copii în Israel era o rușine. Se considera o pedeapsă de la Cel Sfânt ca tu să n-ai urmași. Și se rugau oamenii neprihăniți. Amândoi erau neprihăniți. Și se rugau. Toată viața lor, cât timp au gândit ei că poate să nască, s-a tot rugat. Dar au fost ascultați. Au fost ascultați. N-au fost ascultați. O viață întreagă, doi neprihăniți, s-au rugat și n-au fost ascultați. A venit vremea bătrâneții. Ce vreau să spun cu asta? Mulți din slujitori și azi au rugăciuni diferite înaintea lui Dumnezeu. Dar se poate întâmpla să nu fie ascultați. Pentru că noi nu știm planul lui Dumnezeu. Numai că rugăciunea nu se pierde. Orice rugăciune ai, orice rugăciune înalți la Dumnezeu, ea se depozitează. Dumnezeu se uită, dar Dumnezeu are vremea Lui. Și iată că acum, ajungând bătrân, a devenit, cum zicem noi la ora asta, episcop al preoților. El era din ceata lui cel mai bătrân, probabil. Mai mult, era un obicei că preoții aveau slujbele lor, dar unul din ei trebuie să intre în templu pentru tămâiere. Dar nu putea intra oricum. Trebuie să se tragă sorți și pe care cădea sorțul. Ăla intra în templu. Acum, astăzi, sorțul a căzut pe fratele. Și el, cu ziua de azi, va intra în slujbă. Glorie Domnului! Amin. În slujbă era acum un om desorientat în mintea lui. O viață întreagă m-am rugat și Dumnezeu nu m-a ascultat. Acum trebuie să mă rog pentru un popor întreg. Și era tare clătinat, cred eu, în mintea lui Zaharia. Dar tocmai pentru aia, Dumnezeu care i-a văzut situația, a trimis pe îngerul care stătea tot timpul înaintea lui, un arhanghel, Gavril, să-l îmbărbăteze. S-a speriat tare când a văzut îngerul stând la dreapta altarului de tămâiere. S-a speriat tare. Îngerul îi spune, nu te teme, Zaharia, că i-am venit să-ți aduc o veste mare, măi, să te bucuri tu și să fie o bucurie pentru tot norodul.
că rugăciunea ta a fost ascultată. În ciuda faptului că toată viața el a văzut că nu i-a ascultat, Arhanghelul îi spune acum, în momentul, rugăciunea ta a fost ascultată, dar el acum nu se mai ruga pentru copil. Era depozitată din tinerețe până acum și a fost ascultată. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că ca și lucrător în ogorul Domnului vei cere multe lucruri, dar nu toate și-au timpul când le ceri, ci Dumnezeu are timpul Lui și El ți le împlinește la timpul Lui. Fii foarte atent la Zaharia. Îi vorbește un înger, el cheamă prezența lui Dumnezeu, el pune cu multă chivernisire cei doi pumni de tămâie, că trebuie să aibă grijă, să nu pună toată dată, face un fum și gata. Să o pună cu încetul, cu răbdare, să se uite la fum. Fumul trebuie să coboare, să acopere partea de sus a altarului. Atunci știe că rugăciunea poporului a fost ascultată și ea-i adusă prin el la Dumnezeu. Nu trebuie să uiți de asta. Fumul rugăciunii tale trebuie să ajungă să acopere altarul rugăciunilor poporului. Tu ești un însărcinat înaintea lui Dumnezeu de astăzi să te rogi pentru popor. Pentru cine să te rogi? Că unul a băut, că altul a făcut altă minune, că altul e rău de gură, că altul îți provoacă numai scandal în adunare. Pentru cine să te rogi? Pentru toți ăștia. Prin harul lui Dumnezeu, din tinerețe, ca lucrător, am avut mulți vrăjmași, dar Dumnezeu a fost Cel care m-a binecuvântat cu o inimă să nu țină cas pe nimeni. Pe cei ce m-au hulit public cu lucruri grozave și nedrepte, nu le-am răspuns nimic. Zice nevasta, mă, dar zi-mă că nu e așa, mă, ce-ar crede adunarea? Ca să creadă cine ce vrea. Dar eu știu, Dumnezeu știe mai bine. Ce crede o adunare, aia e treaba lor. Nu m-am apărat niciodată. I-am lăsat. Dar mare minune, unul din cei care în fiecare săptămână nota tot ce vorbeam duminica și merea la securitate și mă pâdea. A ajuns într-o stare, cum a zis Duhul Sfânt de pe vremea aia. Va ajunge să lingă țărână. Și a ajuns săracul foarte, foarte rău. Ani mulți. Îi iubeam, dar trebuie să vă spun, nu m-am rugat pentru el așa, în mod aparte. Din 10 octombrie anul ăsta, nu știu ce s-a întâmplat, Dumnezeu ne-a pus în gând că în toată rugăciunea, eu nu pot termina rugăciunea până când nu mă rog și pentru el. Iisusă, scoate-l din ură! Iisusă, îndreaptă situația! Iisusă, să n-ajungă în iad. Eu vreau să fiu cu el. Tu ești chemat să aduci rugăciuni pentru popor. Și poporul acesta nu-i cum vrei. Îi în multe feluri. Dar tu trebuie să-l sprijinești înaintea lui Dumnezeu pe fiecare. Chiar cu Dumnezeu. Și să te rogi ca să împlinești bine slujba. Să te rogi cum ne-a învățat Iisus. Rugați-vă pentru vrăjmașii voștri
și binecuvântați pe cei ce vă blastăm. Ca să fiți ce? Fii ai Tatălui vostru care e în cer. Mărească-se, Domnul! A sosit vremea aceasta și pentru Zaharia rugăciunea să-i fie ascultată. Vine Arhanghelul dinaintea lui Dumnezeu, i-a duce vestea că e o mare bucurie și pentru el și pentru norod. Și iată că nevastă ta va rămâne însărcinată. Păi el se gândește, acum ea e bătrână, eu-s bătrân, nu mai am forțe, nu mai sunt ca un bărbat acum. Și Arhanghelul se uită mirat la el. De ce? Pentru că între îngeri care stau înaintea lui Dumnezeu, nu există să pună în cumpănă un cuvânt al lui Dumnezeu. Cum îl rostește Dumnezeu, ei așa îl cred și așa îl execută. Noi, oamenii, suntem capricioși. Dacă spune Biblia, femeia să fie învelită pe cap, păi noi, cine știe, va rămâne părul, dar păi, atunci la bărbat când zice nu-i dator să se învelească, ce înseamnă să nu aibă păr? Măi, ce capricioși suntem! Păi dacă spune să nu ți se vadă picioarele înaintea lui Dumnezeu, asta e urăciune! Apoi ce, vrei să fiu ca o babă? N-ascultă! Și știți cine n-ascultă întâi un popor? Femeile pastorilor. Femeile celor ce lucră. Ăia dă un ton și într-o lună de zile, 10 și într-o an toată adunarea. În Chișinău, când a apărut nevasta unuia care lucra în lucrul Domnului, cu verighetă pe deje, un frate se scoală și zice, nu-i bine, mă! Nu-i bine! Toată adunarea va purta verighetă. Ba, nu, poartă ei, că sunt intelectuali. Dar unde am ajuns? Că un țigan e bine în adunare și ăla-i cu verighetă. Ai văzut? Dacă dă ton, cum îi zica la românul, peștele să-mi pute de la cap. Numai baiul este că se curăță de la coadă. Și aia mai bani. Dragii mei, amândoi erau neprihăniți. Și asta trebuie să intre în mintea tuturor slujitorilor. Să fie neprihăniți. Amândoi păzeau toate poruncile și toate rânduielile Domnului. Siliți-vă să păziți tot ce e scris. Nu că mie îmi place așa, nu că și așa se poate. Cum e scris? Nu greșești dacă ții. Dacă nu ții cum e scris, odată te va întreba. De ce n-ai ținut? Și ce ai să răspunzi? Mare lucru. Un înger dotat de Dumnezeu să aibă o înfățișare de om să vină să stea de vorbă cu un om. Și omul nu poate crede. Sunt momente în viața credincioșului când îi vorbește Dumnezeu și nu poate crede. De multe ori am văzut că Dumnezeu a binevoit să vorbească prin câte cineva nebăgat în seamă. Și mulți din adunare săreau tot sus. Ba mă chemau în adunarea lor, spune la cutare să nu mai prorocească. Spune la cutare să nu așa. Pentru adunare unde era vârvă mare cu un proroc. I-am întrebat, dar măi, ce zice ăsta, să vă despocăiți sau să vă pocăiți? Ba nu, zice, în toată prorocia zice pocăiți-vă. Atunci ascultați-l, mă, pocăiți-vă. De ce aveți ciudă pe el că prorocește? Dar nu cum răspunde.
Bine, mă, dacă are păcate, puneți-l sub disciplină. Dar dacă numai voi ziceți că are și greșurile lui Dumnezeu, nu le ia în seamă din ce știu eu, ce motiv. Ascultați-mă că nu greșește dacă vă spune să vă pocăiți. Zaharia n-a putut crede spusa îngerului. Și a căpătat pedeapsă. A căpătat pedeapsă. Știți ce pedeapsă aspră? A rămas mut până la împlinirea cuvintelor îngerului. A mai fost așa o situație, tot cu doi bătrâni, în Vechiul Testament, cu Avram și cu Sara. Și iar n-au putut crede ce-au spus îngerul. Sara a râs. Și-a întrebat-o, de ce râs? S-a spus, n-am râs. Ba, e râs, i-a spus îngerul. Și-a căpătat și o pedeapsă. Știți ce pedeapsă mare? Îngerul i-a spus, copilul care se va naște, va chema cum? Isaac. Știți ce înseamnă Isaac? Fiul râsului. Și o viață întreagă a trebuit Abraham să zică, fiul râsului, ai la mâncare. Fiul râsului, du-te și parte miei, fiul râsului, du-te până acolo, fiul râsului. N-a scăpat toată viața de neascultarea directă de atunci, de a pune în cumpănă ceva. Când Dumnezeu îți vorbește, când Biblia vorbește, nu pune nimic în cumpănă. Tu ești un slujbaș de azi înainte, care trebuie să te prezinți înaintea lui Dumnezeu pentru tine, pentru familia ta, cu toată puterea și pentru popor, cu toată bucuria, zâmbindu-i oricui vrea să se certe cu tine. Tu nu te certa, că robul Domnului nu trebuie să se certe. Amin. Amin.